Bună și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire marca Ce se întâmplă, doctore? La ora actuală, un cuplu din 6 se confruntă cu infertilitatea. Cauzele pot fi diverse, rezerva ovariană scăzută fiind una dintre acestea. Există un test simplu de sânge, AMH, care poate pune în evidență riscul de infertilitate la femei. Aflăm în ce constă acesta de la Ioan Boleac, medic primar ginecolog. Bună ziua, domnule doctor! Bună ziua! Spuneți-ne ce reprezintă acest test, AMH-ul. Da, testul AMH este un test care a devenit celebru în ultimii ani. Toate pacientele care încearcă să învingă infertilitatea sunt familiarizate cu acest test. Acest hormon este un hormon care este secretat de către celulele granuloase din foliculii de dimensiuni între 6 și 8 mm, foliculi care au fost recrutați, însă nu sunt folicul dominant. El are un rol, și anume la feții de sex masculin, in utero, el duce la regresarea ductelor mulleriene care fac parte din sistemul reproducător feminin. La femei, el inhibă puternic dezvoltarea foliculilor primordial către folicul primar. Însă, în urmă cu mulți ani, peste 15 ani, s-a văzut că acest hormon anti-mullerian poate fi folosit ca un test de rezervă ovarian. Și pentru asta este și folosit împreună cu AFC-ul, adică cu antral follicle count, cu numărarea foliculelor antrali la ecografia transvaginală, sunt testele cele mai utilizate pentru evaluarea de rezerve ovariene și ca să evaluăm răspunsul stimulării ovariene la o pacientă care face o procedură de fertilizare in vitro. AMH-ul acesta poate fi scăzut, de exemplu, de acțiunea contraceptivelor. Dacă îl dozăm la o pacientă care ia contraceptivele, poate să scadă chiar și cu 20%, însă în momentul în care nu mai ia contraceptive, revine. Poate să fie scăzut de fumat, poate scade în sarcină. Spre deosebire de alte dozări hormonale care sunt făcute clasic la începutul menstruei, în primele zile ale ciclului menstrual, ziua 2, 3 sau 4, adică la un nivel de repaus, de menstră, AMH-ul are o variabilitate mică în timpul ciclului menstrual și deși unele laboratoare îl cer tot făcut la începutul ciclului menstrual, de fapt el poate fi testat pe întreaga durată a ciclului menstrual. Când îl recomandați dumneavoastră? Cine ar trebui să-l facă? În principiu, femeile cu vârstă mai mare de 35 de ani ar trebui să-l facă. Pe de altă parte, o pacientă care se apucă de o procedură FIV, ar trebui să știe cât are și AMH-ul, chiar dacă uneori aspectul ecografic al ovarelor ne-ar duce la o situație de încredere. Trebuie să facă AMH-ul dacă se apucă de o procedură FIV. Ar putea fi făcut și de persoanele mai tinere care nu iau în calcul o sarcină în perioada următoare, tocmai pentru a ști cât de fertile sunt? Da, cu siguranță, mai ales că acum a apărut și crioprezervarea aceasta socială. Pacientele care, să zicem că se apropie, nu încă 35 de ani, dar se apropie de 35 de ani și nu au perspective de imediate de obținere a unei sarcini, care poate chiar se gândesc să crioprezerveze ovocitele, trebuie să facă un AMH pentru a vedea cum stau cu fertilitatea. Uneori chiar descoperă niște probleme pe care nu le-ar fi bănuit până acum. Și este până la urmă un test foarte simplu. Se recoltează sânge și se trimite la laborator. Nu implică nicio... Pentru pacient este un test extrem de simplu. Se recoltează din sânge ca orice alt test. El trebuie repetat la un anumit interval pentru a vă da seama cum este statusul fertil al femeii respective? AMH-ul poate fi repetat, cu siguranță, dacă o pacientă, în contextul evaluării pentru o procedură FIV, vine cu un AMH care a fost făcut în urmă cu 3 ani, AMH-ul acela nu mai este de actualitate. În principiu, să spunem așa, ca o limită ca un interval de timp, sub 35 de ani ar trebui repetat o dată la un an, după 35 de ani, poate chiar mai repede, pentru o pacientă care încearcă să obțină un copil. Care sunt valorile în regulă și care ar trebui să fie valorile care să ne îngrijoreze? Acum, depinde de laboratorul respectiv, dar în principiu valorile care sunt mai mari de 1 nanogram pe mililitru sunt considerate valori normale. Ce este sub 1 nanogram pe mililitru începe să tragă un semnal de alarmă. Avem o zonă intermediară între 0,4 și 1 nanogram pe mililitru. Sub 0,4, în principiu, pacienta are o valoare asemănătoare celei din menopauză. Noi, cei care lucrăm în infertilitate, cam cu acest gen de AMH lucrăm între 0,4 și 1, dacă avem noroc, dacă nu avem noroc, sub 0,4.
Pentru valorile foarte mici, soluția poate fi obținerea unei sarcini cu ovule de la donatoare, adică cumva le spuneți că nu ar fi cazul să mai încerce din cauza unei rezerve ovariene scăzute, ca urmare a acestei analize? Cu siguranță că le spunem asta. În principiu, dacă AMH-ul este foarte mult scăzut, să zicem, sunt paciente care vin cu AMH de 0,001, îi faci o ecografie transvaginală și vezi că un ovar nu are niciun folicul, un ovar are un singur folicul. Și atunci trebuie să expui acei paciente care au o rezervă ovariană extrem de scăzută, că asociată acestei rezerve ovariane extrem de scăzute este și o calitate proastă a celor câteva dovocite care mai sunt, o șansă mare de a obține de un copil cu un sindrom genetic, ceea ce ar fi o tragedie, astfel că pentru ea prima de opțiune ar fi folosirea de ovocite donate. Cu siguranță, multe paciente nu sunt pregătite psihic să accepte așa ceva și atunci încercăm să lucrăm cu materialul clientului. Uneori se mai întâmplă și minuni. Cu siguranță, de ce mă feresc atunci când vorbesc cu o pacientă care are o rezervă ovariană extrem de scăzută este să-i spun că nu poate obține sarcină pe care naturală, pentru că nu este adevărat. Am avut paciente, personal am avut paciente cărora le-am spus că au o șansă foarte mică, dar prezentă și s-au întors peste un an obținut sarcină pe cale naturală. Dar dacă vorbim de șanse, este o șansă extrem de mică. Ce ne puteți spune așa în linii mari despre situația în ceea ce privește infertilitatea la ora actuală? Sunt cuplurile afectate tot mai tinere sau dimpotrivă? Aveți persoane care au peste 45 de ani și aici mă refer în primul la femei care își doresc să obțină un copil după ce au o carieră împlinită? Da, se întâmplă mai multe lucruri aici. Pe de o parte, există un fel de miraj al procedurii de fertilizare in vitro și lumea, sunt multe paciente care vin chiar după vârsta de 45 de ani dorind să facă un copil și atunci când le spunem că la această vârstă nici prin fertilizare in vitro cu ovocite proprii nu se mai obțin copii, sunt foarte surprinse, pentru că sunt o serie de vedete care dau publicității informații că am un bebe deși eu am 49 de ani și atunci pacienta spune, uite, dacă a putut persoana respectivă, pot și eu. Este un miraj. După vârsta de 43 de ani, majoritatea clinicilor din Europa și cele din România recomandă fertilizarea cu ovocite donate. Pe de altă parte, un număr tot mai mare de cupluri care au probleme cu fertilitatea se investigează. Acum, e greu să spunem dacă infertilitatea chiar a crescut ca și prevalență în populația generală datorită factorilor de mediu care sunt din ce în ce mai agresivi și mai nocivi sau pur și simplu sunt mai multe persoane care se investigează în comparație cu secolul trecut. În concluzie, așa că având în vedere tabloul general, o evaluare ginecologică, nu știu, în jurul vârstei de 30 de ani ar trebui să cuprindă și un astfel de test pentru a ști unde ne situăm în ceea ce privește rezerva ovariană, mă refer la femei. Da, ar fi bine ca o pacientă la 30 de ani să efectueze și un AMH, poate nu în fiecare an, dar dacă îl face la 30 de ani și vede că este de ok, apoi să îl mai facă o dată peste 3 ani. De la 35 de ani în sus ar fi bine să fie făcut în fiecare an. Pe lângă un examen ginecologic, pe lângă o ecografie transvaginală, un test Papa Nicolau.